Țin să-mi încep lectura cu un poem care pentru mine este o datorie morală și care mă interesează la lecturi, de exemplu, mai mult decât oricare altul, pentru că fac cunoștință ascultătorilor despre prietenul meu, Stelică Popian, mort acum vreo 50 de ani, colegul meu de liceu și de facultate, el în anul întâi de facultate, la Facultatea de Filozofie, acolo a murit de tuberculoză și toți frații lui mureau pe rând de tuberculoză la 19 ani. Era un nenorocit de familie și Stelică și cu mine eram prieteni foarte buni și mai ales nu trebuie să uit că el m-a sponsorizat, cum se zice acum. Lui îi plăceau poemele pe care le scriam atunci, ținea foarte mult la mine, de altfel și eu țineam la fel de mult la el. Și el era bogat, eu eram sărac, cum se ține la, spune la cântec. Și atunci el a fost primul meu sponsor. El mi-a dat bani, el mi-a publicat prima carte. Și poezia, și am scris-o târziu, am scris-o abia acum, ceea ce vă povestesc s-a petrecut până anul, cel puțin în poezie, până anii 32-33, mă rog, ea e scrisă acum, nu e scrisă în 32-33. Și cam atâta tot. Și am să caut să nu lăcrimesc, că sunt cât am mai om. Poemul se cheamă Călătoria cu Stelică. Buzele mielului sângerau în răcoare de seară, când am văzut soarele lucind deasupra soarelui. Călcam tiptil pe blana de la picioarele patului. Aveam un coleg, Stelică, de o strălucitoare frumusețe. Pe lângă el se țirau șopârle îmbrăcate în aur străveziu. Aceasta se chema prietenie și în ea putrezea adolescența. Verigheta de sârmă lucea pe degete și în gurile noastre scânceau cuvinte de sârmă. Discutam liniștiți ca greierii când învelit în spațiul său, Stelică a murit. Eram prea turburat și mă gândeam la inevitabila lui călătorie spre delta unde marele Fluviu îngrămădea ruine omenești. Sub masa cinii noastre ploua, soarele se ascundea singur și frații lui Stelică veneau dintr-un elan de iubire prin ceața deasă a sfârșitului, înfășurați în piene argăsite, veneau cântând în pumni, veneau să-l scoate pe Stelică din corabia lui de zinc, să-i spele oasele, dar el era întreg, neputrezit, devenise metalic. Îi sărutau furca pieptului pe la mijloc, pe rouă. Dar el devenise livid, veneau cali albi, îl acopereau cu frunze, mai bine ar fi pus o perdeluță peste gene. Murise atâta cât să plângă maica sa. Și încă din leagăn citea o carte de rugăciuni. Un bătrân îi sfăra prune, îi le dădea și el se oprea din citit. Îi spunea maică-sii, alăptează-mă pentru ultima oară. De mic copil îmi plăcea alăptare. Acum umblam amândoi pe meleagurile natale și corbii ne dădeau târcoale. Adolescenți nenorosiți umblam de colo-colo. În jurul nostru sufletele lor se văitau. Și tu cine ești? Dar mic copil, cine ești? Dar nu mai știi nici cuvinte ca să ne spui cine ești. Dar mic copil, cine ești? Îl învățam așa, să le spui, doamnelor și domnilor, mă numesc Stelică. Eram doi adolescenți amărâți, el era mort de mic copil, locuiam într-o făgăună
ne creșteau copaci pe spinare, crengile lor ne umbreau, umblau amândoi prin ceață, am blaștinii de înaintea nașterii, întrebam de unul Bacuta, nu știa nimeni, serică stătea în biserică întins frumos pe o masă, mai mult plutea în corabia lui de zinc, edificând fraternitatea noastră agresivă. În zori cântau vreo 2000 de cocoși, improvizau zorile. Ne luam fiecare iubita de mână și sărbătoream nunta de aur. Simțeam o delicată anxietate, o surditate fecundă și iată că ne căram miresele în spinare spre altar. Ele simțeau o ușoară cutremurare, își simțeau pântecele umede, simțeau cum se destramă luna în mii de fire și cum se ascunde în iarbă. Rumegam pământ împreună cu ele, cu miresele amazoane și arhitecte ale umbrelor noastre, inventate de vânt. Aveau coliere de plumb, privirea fiecăruia ne confirma pe fiecare. Stea împăcată cu tăcerea prin semnele beznii. Sfârșitul nopților acelora întârzia. Trecea vântul, scria pe valuri, ne împingea la mal, ne căram cum puteam spre focurile aprinse prin curțile oamenilor. Au trecut mulți ani de atunci. Am avut mărturii despre o amară agonie și am rămas acolo istovit, cu pălăria căzută în praf. O, cât de mult e de când vedeam soarele lucind deasupra soarelui.